Salut, gemeni! Voi face citirea pentru luna nouă din balanță. Este o lună nouă în casa fericirii pentru voi, a iubirii, a creativității, a copiilor. Dar este și o eclipsă de soare inelară, tot în aceeași casă. Haideți să vedem ce informații vă dă tarotul, oracolul Lenormand pentru acest eveniment. Iată, aveți totuși un accident, cineva din familie are o problemă de sănătate, adică să facă o operație sau chiar un accident. Haideți să vedem, deci, ce înseamnă pentru voi călătorie, gânduri pe care vi le faceți și o femeie vicleană. Deci am putea spune că trebuie să fiți foarte atenți, fiindcă aici aveți acest aspect am putea spune o călătorie care s-ar putea să o gândiți ca pe o fericire, dar de fapt vă provoace gânduri, să vă gândiți că nu sunteți pregătiți sau se întâmplă ceva. Și toate acestea sub influența unei femei, o femeie intrigantă, o femeie care vă cunoaște preocupările și vine și începe să vă manipuleze, astfel încât să fie totul în favoarea ei. Deci poate fi vorba și de acest aspect, de o femeie care știe să vă manipuleze, să vă facă să vă gândiți la ceva, să fiți preocupați de ceva. Haideți să vedem tarotul ermetic, ce vă poate arăta despre această eclipsă și despre luna nouă. Știți foarte bine că eclipsele aduc schimbări. Deci trebuie să vă gândiți la o schimbare în fericirea voastră, legat de fericire, ce vă face pe voi fericiți, dar și de un proiect nou, de ceva nou pe care vreți să-l începeți, legat de această fericire. Șase de monede. Poate să fie vorba de bani, de generozitate, de generozitatea unei persoane care vrea să vă ajute, să vă ofere niște bani pentru a vă atinge un scop. Această generozitate, dacă observați, aveți șase de monede, șase flori. Deci ea întotdeauna înflorește, adică arată foarte bine. Câțiva bănuți primiți sunt o salvare pentru voi, puteți să faceți un cadou unei persoane iubite, vorbind de fericire. Sau vă face pe voi fericiți. Și în final și voi la rândul vostru dăruiți celorlalți. Și iată că s-ar părea că aveți aici o veste pe care o primiți din partea unui săgetător. Vorbim de un bărbat care călătorește foarte mult, e o persoană mai tânără, care s-ar putea să vă aducă o veste, să vă transmită ceva. Deci este această bucuria voastră, această veste, dar de fapt această veste vă transmite că ceva s-a încheiat. Ceva nu va mai merge mai departe. Chiar dacă voi sperați această moarte, arată că ceva s-a încheiat, s-a finalizat. Nu mai poate să meargă mai departe, a mers până la capăt. De acum încolo trebuie să vă pregătiți pentru altceva, să vă orientați spre altceva.
Și totul este totuși supravegheat de un diavol. Vorbim poate de un bărbat cu ascendent zodie în Capricorn. Avem aici semnul Capricornului. Este un bărbat care știe să acționeze foarte repede, își folosește mentalul și știe să aducă blocaje în viața cui își propune să aducă aceste blocaje. Deci, am putea spune că este un aspect în care voi veți avea ceva care se încheie legat de fericire. Chiar dacă eu știu, ați avut o călătorie sau faceți o călătorie acum, rămâne, vă gândiți la gânduri, aveți tot felul, vă gândiți tot timpul la ceva, exact sub influența acestei femei care vine și provoacă intrigă și încearcă să manipuleze. Dar veți primi o veste care vă spune clar s-a încheiat ceva, s-a finalizat, ceva poate legat de un bărbat cu ascendent zodie în Capricorn. Hai să vedem ce spun și runele. Foarte multe aspecte, am zice, și negative. Eu o să le pun pe cele care sunt pozitive în orice poziție, pe celelalte nu. Bun. Deci, hai să vedem. Le luăm așa cum sunt grupate. Să le iau pe astea. Un secret urât pe care îl aflați. Este un secret care vă face să vă schimbați părerea despre o persoană. S-ar putea să fie acesta. Și să vă aducă chiar o perioadă de stagnare prin faptul că voi ați făcut o alegere și această alegere vă duce într-o situație dificilă, fiindcă orice ați încerca să faceți, nu puteți să ieșiți foarte ușor din minciună, din trădarea unei femei, o femeie care vă trădează, legat de bani, de bunuri materiale. O femeie care este egoistă, este vorba de acest șarpe, și totuși voi aici am putea spune că veți obține o reușită, o victorie asupra acestei situații. Adică vă recuperați repede, vă reveniți repede din situația în care sunteți și aveți vitalitate, energie, veți putea face față acestei situații nedorite. Aveți foarte multe întârzieri aici. Toate aceste întârzieri, blocaje, este vorba de o rună care arată grindina. La grindină ne gândim că totul se fărâmițează, totul este înghețat și totul este dificil. Dar totuși persoane care se implică în viața voastră, prin vorbe, prin sfaturi, aceste persoane își urmăresc interesul lor și încearcă să vă deruteze, să vă facă să vă păcălească. Sunt persoane care vă cunosc ceea ce vă doriți voi și vine și vă face o ofertă. Dar, de fapt, această ofertă este numai pentru a vă fura. Deci trebuie să fiți foarte atenți, fiindcă aici aveți trădare, minciună din partea unei femei, aici aveți oameni care se implică prin sfaturi, prin vorbe și toate, de fapt, urmăresc să-i ajute pe aceștia care vor să vă fure niște bani. Aici reprezintă bani. S-ar putea bani pe care îi primiți din familia voastră, de la părinți. Și aceste persoane să încerce să vă păcălească, să vă fure acești bani. Totuși,
Aveți aici o rună care spune că ceva se va schimba în viața voastră, lent și stabil. Și veți ieși din această situație foarte urâtă, în care chiar pierdeți ceva. Deci, așa și cum se vede, nu? Deci, moartea ți-a, v-am spus că arată schimbare, transformare, dar în primul rând o finalitate, ceva se încheie în viața voastră. Și diavolul care nu-și bagă decât coada, exact ceea ce este aici. Și această schimbare care va veni în viața voastră, probabil timp de 6 luni de zile, vorbim de eclipse, până când vom avea următoarea eclipsă, vă puteți aștepta la această schimbare lentă, stabilă și benefică. Eu vă doresc numai bine și nu uitați, dacă vreți să ajutați acest canal să se dezvolte, puteți să dați un like, să vă abonați, nu vă costă nimic și vă mulțumesc!